sentiment care noi îl avem în inimă. Dragostea înseamnă că noi când iubim pe cineva mai mult decât pe noi. Dragostea este un sentiment care de mamă, de tată, de bunici. Dragostea este un sentiment când îl avem în inimă și când ne iubim multe persoane. Pe bunici, pe mama, pe tata și niște băieței. Băieței? Fetițe. Dragostea este căldură în inimă. Dragostea este un sentiment care te face să te simți bine când cineva spune că te iubește ori că te adoră. Este o rază de lumină în viața ta și o căldură în inimă. Eu cred că dragostea este o căldură de mamă care îți spune oricând că te iubește și o blândiță asupra inimii tale. Eu cred că dragostea este un sentiment când îți zice cineva te iubesc, simți o lumină în viața ta. Dragostea este în realitate sentimentul dintre doi oameni în care se plac, într-o adevărat. Dragostea se întâlnește peste tot, între oameni, poate care nu-i cunoști, tot un fel de dragoste între ei, te prietenești cu ei. Doi oameni care se iubesc foarte tare. Dragostea este ca și doi porumbei care se iubesc într-adevărat. Dragostea este când o fată și un băiat se plac. Dragostea înseamnă când iubești pe cineva și este foarte drag. Dragostea înseamnă când cineva îl iubește și gata. Dragostea pentru mine este un noroc care mereu îmi stă în suflet și mă îndeamnă pe cineva să iubesc. Pentru mine dragostea este o căldură care îmi dăruiește mama, tata, toată familia și colegii mei de clasă. Dragostea este un lucru de care oricine are nevoie în viață și fără dragoste noi nu am putea trăi. Dragostea este un lucru pe care toți oamenii îl au în suflet și este dragostea de un frate sau de o soră, de părinți, de bunici și chiar de un iubit, de un prieten. Dragostea este un lucru când vine o fată la tine și te sărută. Și gata? Da. Și spune că te iubesc. Dar cineva ai sărutat? Da. S-a făcut? Da. Ok. Dragostea este un grup de copii, un grup de familii care au o iubire sufletească și energică. Dragostea este o relație între două persoane sau mai multe, familii, bunici, surori, frați. Dragostea este când doi se iubesc prin multe moduri, prin mesaje la telefon, prin calculator, prin scrisori. Când dăruiești la cineva o floare, asta este un sentiment de dragoste. Dragostea pentru mine este o viață care nu se termină, numai în iubire și cred că va fi tot așa până la sfârșitul vieții. Dragostea este când o fată se apropie de un băiat și îi spune că îl iubește. Și pe urmă el trebuie să o întrebe de ce tu mai ales pe mine. Trebuie să că dacă îi place și să căsătorească. Dragostea mai există între animale, popoare, țări, între om și natură. Între om și natură, între flori, poate să existe. Dragostea este un sentiment care nu cunoaște vârste. Este ceva ce simte inima și un sentiment care nu poți ascunde sau înlătura. Dragostea e o iubire și îl iubești pe o fată. Dragostea este un sentiment față de o persoană sau de o fată sau într-o familie. Dragostea este o parte de
exprimă sentimentele, se apropie unul de altul, se cunoști viața mai profund. Dragostea este un sentiment între două persoane care se împerechează, două persoane iubite. Dragostea este un sentiment foarte frumos, pentru care oamenii sunt gata să facă orice, chiar și să-și ofere viața pentru persoana alăturată. Oamenii își petrec viața în căutarea cea de-a doua jumătate a ei. Dragostea este înțelepciunea nebunului și nebunia înțeleptului. Dragostea nu are o definiție, poate fi doar simțire. Odată cu apariția dragostea în viața fiecărui om se schimbă viața radical. Pentru alții apar mai multe probleme, pentru alții apare o fericire, o flacără în inima lor. Dragostea nu înseamnă a fi doi, înseamnă a fi numai unul. Un bărbat și o femeie și patru femei. Dragostea, aceasta e întrebare, e un lung prilej de durere și care multe lacrimi cere. Este un sentiment ce vine din suflet și este adresat sufletului. Cel mai des este dragostea are loc într-o fată și un băiat. Într-o fată și un băiat. Что? Prin dragoste ei iese. Da, poți să mai spui. Hai. Dragostea nu are o definiție. Și acolo. Nu, real, ce zic?